ne vom bucura de biruința ta și vom flutura steagul în numele Dumnezeului nostru. Domnul să-ți asculte toate dorințele tale. Știu de acum că Domnul scapă pe unsul său și va răspunde din cerul, din locașul cel sfânt, prin ajutorul atotputernic al dreptei lui. Unii se bizuiesc pe carele lor, alții pe cailor. Dar noi ne bizuim pe numele Domnului Dumnezeul lui Iacu. Ei se îndoaie și cad, dar noi ne ridicăm și rămânem în picioare. Scapă, Doamne, pe împăratul și ascultă-ne că te chemăm. Amin. Amin. Dacă pleci la luptă, frate, uită-te pe scutul tău. Vezi pe el dacă mai este numele lui Dumnezeu. Ca în ziua bătăliei să nu fie așa de slab, să nu fie ucis în luptă, cum a fost ucis Ahab. Pe munții din Gilboa, Doamne, fă să cadă roa, și pe scuturile noastre Tu mai poană un belem. Pe munții din Gilboa, Doamne, fă să cadă roa, și pe scuturile noastre Tu mai toarnă un delem. Dacă pleci la luptă, frate, vezi de mai ești îmbrăcat cu putere și credință să împingi pe Goliat, și un steag de biruință să înalți când ți-e mai greu, să te bizui totdeauna pe numele lui Dumnezeu. Pe munții din Gilboa, Doamne, fă să cadă roa, și pe scuturile noastre Tu mai toarnă un delem. Pe munții din Gilboa, Doamne, fă să cadă roa, și pe scuturile noastre Tu mai toarnă un delem. Doamne Iisuse, cu laudă și mulțumim de venim înaintea feței tale, Doamne, și te rugăm pentru această familie. Doamne, îți mulțumesc pentru ea, Doamne, te rog, binecuvântează Tu, Doamne, te rog frumos, lucrează la inima fiecăruia. Lasă binecuvântările tale casa aceasta, Doamne, lasă ca lumina feței tale să strălucească în această casă. Îți mulțumesc că ne-ai păzit în locul acesta, ne-ai ocrotit să ajungem cu tine. Rămâi în continuare cu noi, Doamne. Îți mulțumim că vei face mai mult decât ți-am cerut în cere și numele Tău să rămână și în această casă și în continuare să locuiască cu noi în veci de veci. Amin. Amin. Și mulțumim că ne-ați primit. Doamne.